Ministrul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse, Natalia Intotero, a solicitat un ajutor umanitar în valoare de peste 19 milioane de lei, constând în saltele pentru paturi, lenjerii de pat, perne, pături, treninguri, corturi și alte bunuri, în vederea atenuării riscului de excluziune socială a copiilor și tinerilor instituționalizați. Guvernul României a aprobat în ședința de ieri scoaterea din rezervele de stat a unor cantități de produse și acordarea acestora ca ajutor umanitar cu titlul gratuit pentru 10.500 de copii și tineri instituționalizați. În urma unei campanii de control realizate anul trecut de către instituții de control în centrele rezidențiale destinate copiilor instituționalizați, s-a constatat că există o acută lipsă de paturi, saltele, perne, îmbrăcăminte, dar și alte obiecte de strictă necesitate. Din acest motiv am solicitat un sprijin umanitar, rezervele de stat, sprijinindu-ne în acest demers. Este obligația noastră ca factori decidenți să ne aplecăm cu seriozitate asupra problemelor reale cu care acești copii și tineri se confruntă. DGASPC-urile din țară sunt obligate prin textul acestei hotărâri de guvern să asigure distribuirea acestor bunuri cu titlu gratuit către toate serviciile sociale de tip rezidențial, publice sau private, destinate copiilor și tinerilor instituționalizați, a declarat Natalia Elena Intotero, ministrul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse.